Salutare! În acest videoclip avem prezentat un mascul de fazan verzicolor. Dacă vă uitați un picuț la penaj, vedeți că este mai diferit decât la alte tipuri de fazan comun. Și ca și mărime este cu mult mai mic. Este micuț, dar agresiv. O să vă prezint și femelele într-un alt videoclip.